Iadului, profesor despre rolul familia în oglindirea și păstrarea memoriei. Vreau să spun că cei care, adică potențiale cercetători care se vor angaja în descrierea unei cronici pot să documenteze în colecțiile Zorilor Bucovine, l-avem pentru noi pe redactorul șef și președintele Societății Ziariștilor Români Independent. Și rugăm să... Maria, eu mă înțeles, am mai târziu când vorbesc. Da, dar era chiar vorba de mass media, așa, ca reprezentant de frunte al mass media. În primul rând, de mulțumesc conducătorilor ambilor societăți Golgota, care sunt lucrativi și foarte activi și datorită numii lor, ne dăm și astăzi și înainte la diferite convenții pentru a-i comemora ca care, e cei care nu mai sunt între noi. Punct. Doi. Noi vorbim mai mult despre Fântâna Albă și foarte puțin despre Lunca. Nu știu de ce, dar așa e. Ne adunăm sau aici, sau mergem la Lunca de Malul Prutul, acolo, unde de un an de zile este cruce cel mare făcut. Deci eu aș propune deodată din capul locului, ca să nu uit. Dacă la Fântâna Albă, noi știm că la 1 aprilie, în fiecare an, e data unde ne adunăm, nu mai trebuie să ne amintească nimeni. Sau la Stejarul Ștefan cel Mare, care amintesc și Dumitru. Știm că la 20 de Paști, marță, lunea, de fapt, 9 marță, toți știm data. Noi la Lunca, care și când poate, atunci mergi. Cum care mă duci capul mai în scurt. Organizează. Deci eu își propun ca și la Lunca să instituim o zi. 7 februarie. Cum așa? Cum așa? Despre 6, spre 7 a fost, ne adunăm și atunci știm că toți ne adunăm. Dacă Golgota sau cineva vrea să facă conferință, o să facă cu o zi înainte. Păi special am făcut cu 5 ca nu, să... Nu, eu nu zic de ziua de azi, eu vorbesc în genie. Să avem o zi anumită, să știm, cu data de 7, ne adunăm la Lunca. Dacă vrea domnul Mivolaru sau domnul Popescu să facă conferință, cu o zi înainte se poate la 6. Tot a fost 6, 6. Eu și-o propun. Fiecare cum... 3. Dacă vorbim de Fântâna Albă, aici s-a vorbit mult. Eu știu că Dumnezeu spunea că prima a fost Bostan din Sucevien, care a fost împușcat. Mergea cu tricolora. Unul dintre primii a fost și Sucevian, Gheorghe Sucevian, dacă nu înșel, îl chema din Sucevien, care mergea cu praporul de la biserici. Și tot când de prima a fost împușcat și am vorbit cu piciorul lui, care atunci avea mai 8 ani. Și el spune că eu n-am fost acolo, e un băiat de 8 ani și nu putea să meargă. Și a rămas și i-a spus oamenii, uite, tatăl tău a fost acolo și m-a s-a ridicat de după deal, se izdeamă ceala și a fost împușcat. Ceala, cum însă la Sucevin, când mergem pe deal, să merge pe dealul ceala, în partea dreaptă în Gâpărău, mai era în viață acum, îți vă spun direct, 2 ani în urmă când am vorbit cu el. Nu știu dacă mai este un om care a participat atunci și el, de fapt, sincer a spus, eu nu aveam de gând să ies. Dar am văzut că trecea lumea pe la poartă și am mers eu la poartă și am întrebat și noi mergem la tribună. Și el s-a luat, mi-a spus sincer că eu n-am știut la ce mă duc, dar m-am alăturat și eu cu lumea, cu toată lumea, că mergeam mult, toți români. Și știți ce, el vorbea foarte frumos românești, cu toate familiile. Toată ucraineană acolo, am înțeles că s-a ucrainizat. Și omul de atunci nu a vorbit românește și poate curat vorbea românește. Dar ce facem noi astăzi? Copiii noștri, a românilor, tata, mama sunt români, în casă vorbesc ucraineană, copiii nu știu nicio vorbă, nicio boabă, cum îi spuneam noi sincer. Asta e boala principală astăzi. Noi vorbim de școli, din doamna Bojescu, din... Durerea. Vezi cu nepoți, nu știu românesc. Nu mai lucrușesc. Noi avem și pentru noi, avem și pentru noi. Noi avem lucrători, avem unii mai concreți. Și... N-arătăm cu tine. Nu mai trebuie să vorbim noi de astăzi și mai ales de cei care nu sunt pentru noi astăzi. Vorbesc de altceva. E foarte bine că vorbim de ăștia oameni care atunci s-au sufletul lor s-au ridicat la cer, dar nu trebuie să uităm și de ce e care îi urmează pe urmașilor. Sunt oameni, eu înțeleg de specifică. În 50 și ala nu s-a vorbit nimic despre ăștia care au fost masacrat. Nici la Lunca, nu mi-e stemit.
Chipuiți-vă în familie, dacă au murit de 2, de 3, chiar și unul. Nu mai terminau să scoate capul și să mai spună ceva. Eu știu fratele tate care a avut norocul, a trecut în 40 în România și n-a vorbit până în 50 ceva și tata, n-a știut nimic. Pe urmă a aflat, s-a răspuns el că în județul Băslui acolo s-au căsătorit și așa și n-a avut nici copii. Și, nu vorbesc de asta, vorbesc de altă. Teama aceasta așa. Și fiind sincer în fața noastră, nu au venit ruși, vorbim noi că au venit poporul rus sau au venit ruși, nu au venit tot de-a noștri, i-au părât. Din sat. Noi, despre mult noi vorbim și aici, dar trebuie adunate toate și acea carte neagră despre care noi vorbeam, că să fie măcar câteva pagini din carte, deci tot în cartea asta pe care vorbea Dumnezeu. Deci să ne noi nu avem nimic urmașilor, că să-i spun că uite tata ce lui a fost, așa cu tare sau cu tare. Dacă este adevăr și în arhive sunt toate datele, ce să nu le scoatem odată, să le terminăm școală. Dumneata ai părere, dumneata ai tratat sau din felul ăsta. Și încă o dată, eu cred că ar fi bine să cartea care Dumitru a spus e binevenită, dar să nu uităm de, anume de urmașii ăștia oameni, că și de acum eu cred că și piciorii celor care, sau fiecare celor care au fost martirizați, nu știu, nu sunt foarte bătrâni cine au rămas. Mai vorbim dintre cei și cred că au fost omorâți atunci, nu știu, dacă băieții de omorâți. Mulțumesc!